Salut, prieteni! Hai să vă mai arăt ce am mai făcut la căpriță. Eu mai cumpărat o gentuță strict, deci numai pentru acte, fără n-avea asta și fără pe partea cealaltă, n-avea nici încuietoare. Nu avea nici pe asta. Asta e luată de la o valiză veche, de aia cu cifru. Căutați pe net cum să resetează panoramele astea cu cifru. Deci asta e montat de mine, broasca pe partea e montată de mine. Mai nou mi-a venit suportul, am montat cutiuța cu spătarul, dar nu e aceeași chestie, carbon cu chestia asta. În schimb, față de ce am avut eu, deci aici de la Shad, chipurile, mi se pare, deci, dacă vă uitați bine, deci un plastic, vai mama lui, deci o panoramă, dacă te așezi să te sprijini de el, cred că de câteva ori se va rupe asta, față de ce am avut în Kawasaki de 100 de lei, asta e câteva sute, chipurile că e Shad, deci aia era de 1000 de ori mai bună, deci stăteai sprijinit pe ea și te împingeai în ea, spuneai că e în... Dar asta, nu e 34 de litri, cred că nu e aceeași nație, astea sunt sapene, și astea nu se mișcă, nu nimic, chiar pe partea aia am scăpat-o aici, în asta, dar n-a pățit nimic, deci în rest, cam atâta. Am blocat butonul ăsta, contactul, pentru că pot să o pornesc din telefon, din telecomandă, cum am chef. Și asta, după cum v-am zis, e micuț. Trei litri. Asta mie nici nu trebuie mai mult. Oricum, dacă era mai mare, în momentul când iei virajul, după cum vedeți, atinge. Deci cu ghidonul normal, deci atingea fără probleme. Dar am înălțătoarele, tot de la CF Moto, și am dat, să vă arăt pe partea asta, am dat aici, dacă se vede, deci ghidonul pe față spre 1,5-2. Altfel, deci dați banii degeaba pe cutiuțele astea, cel puțin la CF Moto. Cu cât e mai mare, cu atât e mai lată, după cum ați văzut pe partea asta. Deci dacă ea e mai mare, hai că e mai lungă aici, nu contează. N-ar fi problemă aici. Aici stai pe ea cu burta, dar în partea asta altă, cu cât e mai lată, deci înainte de a cumpăra, verificați, căutați pe net. E sistemul cu... Am închis-o. Deci culmea, am pus asta și chiar și funcționează. E cu suportul de la care vine cu cutiuța asta și culmea pentru tabla asta, care e 30 de lei, 40 de lei, 50 de lei pe unele site-uri, deci cu transport dai vreo 70-80, deci numai tablița de aici, nu aici. Deci ca să știți, când puneți așa ceva, asta e vine numai cu cutiuța, iar tabla asta, bucățica asta de tablă, dați aproape 80 de lei pe ea, ca să puteți monta toată chestia asta pe ea.
se poate face, cred că și singur, dar nu e indicat. Astea e prinsă cu șuruburi. N-am avut altele, da? Am să-i curăț, iau frumos șaibe sau le vopsesc negre. Cam așa e prins pe interior. Chestia asta care v-am zis cu... În schimb, n-am mai făcut mare lucru la ea. Proiectoarele care le știți. Cameră față spate care nici acum nu i-am dat drumul, nu i-am pus card. În rest, foarte mulțumit până acum de motor. Trage chiar binișor. Deci, comparându-l cu ce am avut eu, cu Kawasaki de 72 de cai, deci chiar merge foarte bine. Frânele boboc. Ce nu prea îmi place, dar acum știi, depinde și de mână și de... Abia am 2000, am cred că în total vreo 3-4.000 de kilometri de când am luat permisul. N-am luat mult, n-am făcut mult. Dar după ce se încălzește, mi se pare că merge întrerupt. Nu face nicio, nu am nicio avarie, nu are nicio... Asta mi se pare că merge parcă în șuturi așa. Dar e posibil și de la mână. Deci cum tremură mâna dacă nu mi-am luat jocul, o să zică unii. No, deci așa mi se pare mie totuși. Că parcă merge în șuturi dacă încerci să o ții așa mai constant. Ce să vă mai zic, deci frânul e ok. Asta eu am mai lăsat-o, am mai umblat un pic în asta că stăteam cam pe vârfuri și era și prea înaltă de spate, ziceai că e sportivă, ceea ce nu e cazul. Deci frâne, v-am zis, suspensia am reglat-o ca pentru drumurile noastre, nici prea tare, nici prea moale. Cam așa arată toată ansamblată. Panorama asta își face treaba, chiar e bunișoară. Am văzut că sunt barbezi pe asta aftermarket de 60, un pic mai, adică ele mari, nu fără asta. Să vedem, că noi sparge o bancă, am să iau și una de aia. Și ce vreau să vă mai arăt, nu asta, aici n-a venit, deci ce am mai găsit ceva, mi se pare util. Geantă tot de la Shad, care este perfect pentru cutii, pentru cutiile care le am. Să nu mai stai cu sacoși și sacoșele și toate minunile. Ai făcut fermoarul, ți-ai băgat în geantă, ai închis, nu trebuie să mai faci probleme că să agață șnurul de la pungă, punga de la... În asta cam atât. Acum trebuie să-mi vină și pe partea asta. Deci am mai cumpărat încă una. Iar asta, am spus, nu mi se pare deloc calitativ. Deci o fi el de la Shad, dar orică s-a muiat plasticul acum prea tare de când l-am ținut în asta, în soare, dar deci el, nu știu cum te sprijini în el dacă e un pasager. Când cumpărați motocicleta, mai vine cu un butuc, asta era să uit, un butuc rezervă, da? Vreau să spun că aici nu se potrivește, chiar dacă e tot, cred că chepurile de la mama lor Shad, ceea ce încep să am dubii,
că cutiile astea ar fi de la șad, fiind mult mai tari. Și panorama asta parcă e făcută pe vapor. Ăsta, butucul, e mult mai micuț în diametru. Butucul de acolo e mult mai mare. Oricum n-ai loc să-l bagi. Deci am demontat toată panorama asta și n-am făcut nimic. Da, acum l-am luat, asta e. M-am păcălit, știi cum e. Ia. Am să-i pun pe interior, am să-i pun niște garnituri, poate să mai întărește, niște ele cu cauciuc care se lipesc. Pentru geamuri, uși, în asta să poți să-l mai, chipurile când se închide, să mai rigidizeze un pic. Și în asta pentru că are loc foarte mult și joacă în el. Cam asta, în afară de, deci, proiectoare, presiune în pneurile, le știți, ăsta, da, înălțătoare, plus controlul care toată lumea îl știe, am avut și dincolo pe Kawasaki, 4 proiectoare, camere și cam atât. Pentru cei care vor să cumpere, nu pe a mea, că nu o vând, abia am luat-o. Și gata, e ultima. Cei care vor să cumpere un CF Moto, recomand cu mare drag. Face ce face și altă motocicletă, să nu dau nume. Așa, prețul ei de nouă fiind 6000, parcă, sau 6900, 6990, cu crash bar, gențile laterale, 0 km, așa. La SH am văzut că le-au mai scumpit un pic. Văd că lumea ține la preț, bine, că au și de 5000, 6000, eu știți bine că am luat-o la 2000 de km. Așa. Și în rest, cam atât. Deci recomand cu căldură, motocicleta e super, merge foarte bine. Chiar aștept întrebări. Dacă aveți întrebări, eu știu, de altceva, dar altceva nu văd ce să... Am spus, merge foarte bine, frânele foarte bune. Am mers cu ea și pe drum de piatră, și pe drum și pe asfalt, și în asta și cu 30, și cu 150, cu niște prieteni cu GS-urile. Adică chiar am mers cu ea. Nu m-am uitat că e motorul de 60 sau de în asta. Chiar am mers, fără să dai înapoi din viteză, fără să nimic, are putere, are cuplu. Deci își face treaba cu brio. Și motocicletă nouă la 6000-7000, nu cred eu. Și e și frumoasă până la urmă. E un pic mai... Acum tot se bate fierul pe Adventure. Am văzut scuterii Adventure. Nu mai știu ce e Adventure, toate sunt advă. Nu mai e nimic pur. Sunt niște motociclete, niște catări. Cum e capra asta care am luat-o. Păi aștept. Eu știu, dacă aveți întrebări, eu nu prea mă pricep la astea, date tehnice, și mă pricep la date tehnice, că sunt mecanic, dar nu m-a interesat și nici nu mă interesează alte date tehnice de la aia. Mă interesează și-ți mulțumit. Suspensia, v-am spus, reglabilă, față-spate, să o faci mai moale, mai tare, pe românește cum vrei tu, față-spate. Asta i-a îmbunătățit un pic poziția. Acum dacă am dat și asta mai pe spate, cam ca înainte, dar stai un pic mai bine pe ea, nu obosești, nu te doare curul. Deci șaua chiar e bunicică. Deci la Kawasaki mi-a morțea curul după câtva timp. Acum, nu știu, am 4000 și am să fac un schimb de ulei.
toate cheia fiind încă în garanție. Ar trebui să bat 500 de km, 250 dus, 250 întors, ori București, ori Iași, ori ce eu știu, până mai fi ăștia de alu ATV Rom sau mai cu eu mai fi. Așa, și ea să coste 500 de lei. Eu nu știu dacă chiar se merită. N-am fost nici ghinionist, nici asta, sper să nu cadă nimic. Și eu dacă cade, asta e soarta ce vei să îmi fac treaba. Mulțumesc pentru atenție și aștept dacă aveți întrebări.